Ăsta este obiceiul de la Dăbuleni, să facem așa o saramură țărănească, să mâncăm cu malaua, cum zicem noi aici, nu cu linia, nu cu strada, cu malaua, și ne face deosebită plăcere să ne întâlnim și cu tineretul și cu mamele noastre, ca să ne aducem aminte și să trăim momentele plăcute ale vieții.